Neața, dragilor! Am terminat bagajele, am pregătit tot ce îi ca și echipament, geacă, vestă, cipica, bineînțeles casca. Punem bagajele pe motor și plecăm spre Cracovia. Hai, ne auzim de pe drum. Hai să vă mai arăt o ultimă dată cum se vede de pe geam. A fost aseară un apus superb. Dar a trebuit să ajung în cameră ca să pot să editez vlogul. Apropo, cum vi s-a părut vlogul de la Auschwitz? Pentru mine clar a fost emoționant. Toate bagajele sunt pe motor. După 2 zile de stat, hai să vedem ce ne zice. Sperăm să nu avem surprize. Și airbag-ul conectat. Băgăm în neutru. Frumos! Fie plinul-i făcut. Stăm un minut în soare. Punem mănușile, dăm drumul să încarce și telefonul. Pentru că astăzi plecăm spre Cracovia. O să avem o călătorie relativ scurtă cu motorul, dar acolo am achiziționat un ghid pentru a continua povestea de aici, de la Auschwitz. Pentru cei dintre voi care ați văzut filmul Lista lui Schindler, cred că știți despre fabrica lui Oskar Schindler, care se află în Cracovia. Astăzi este muzeu și vom mai avea un bonus oferit de ghid. Bonusul este că vom vizita și ghetoul evreilor, unde locuiau ei în Cracovia. Vedem cum va fi pe drum. Ne punem în mișcare. O nouă zi, o nouă aventură. Haideți, dragilor. Antâia și talpă. Aici mergem tot înainte. Să vedem cum stăm cu presiunea în roți, că am avut motorul ziua. El stătea doar în soare, undeva până la miezul zilei, când ajungea să fie umbră acolo în parcare. Ce temperatură frumoasă! Cred că sunt vreo 24 de grade. 23-24. Început să mă ventilez ușor. Aici s-a schimbat oglinda. KFC-ul de suflet. Dacă n-ați văzut încă vlogul, uitați-vă. Dragilor, am mâncat cel mai bun sos de la KFC, care la noi nu este. E un Kentucky Gold Dip, așa se numește. Am plecat.
nu fă figuri. Nu fă figuri acum, te rog frumos. Deci nu-mi fă figuri. Încă nu s-a updatat, plin de praf aici. Să stăm cu ea un pic mai turată. Bun, acum oglinda e bine. VEF, baby! Dragilor, dacă traficul se menține în felul în care este, adică se păstrează 50 în localitate, dar în afară se poate merge cu 90, ajungem în aproximativ o oră în Cracovia. Am avut 60 de km, mai 52. Uitați-mi să vă zic câți kilometri avem astăzi. Drum întins. Ia uite aici la Shell, dieselul 5,99 zloți, benzina 5,79. Dar noi avem plinul făcut. VEF! Foarte frumoase peisajele și prin Polonia. Merg deja de 4 km, cred că, prin pădurea asta. Și pe lângă faptul că sunt destul de mulți curenți de aer, trec și tiruri din față, este absolut superb, atât ca temperatura cât și ca și peisaj. Și cum se termină pădurea, avem deja un giratoriu. Mamă, deja am făcut 10 km. Când? Wow. Ba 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 ba. Dragilor, mai avem 4 minute, 2 km. Am intrat în zona Cracoviei deja. E mai populat, dar foarte liniștit. N-am văzut clădiri înalte. Uite câta pista de biciclete. Traficul foarte corect. Îmi place că oamenii te respectă. Îți dau prioritate. Sper să nu cobesc. Da, nu, chiar. Poate dacă 1-2 se grăbesc, dar în rest nu. Totul este așa cum trebuie să fie. A pus verde, dar e coloană. Noi o să facem o dreapta. Așteptăm un pic. Aici facem dreapta și mai avem 1 km și 200 de metri. Toți motocicliștii salută. Uite ce desene frumoase pe blocuri. Uitasem semnalizarea. Trebuie să mergem în față ca după aceea să ne întoarcem pe strada asta. În aproximativ 1 km. De fapt nu, 1 km avem noi de mers, mai puțin de 1 km până la hotel. Să văd unde pot să parchez. Oare ăsta e hotelul? Nu, mai în față. Cam pe aici ar trebui să fie și cred că ăsta e. Polonez. Oare unde ar trebui să parchez? Îmi zice că în față. Și pe dreapta parcare la hotel. Hai să vedem. Parcare, hotel Polonez, dreapta. Adică aici. Și noi, uite, chiar aici o putem pune. Da. Chiar acolo lângă. Aici. Aici cred că e perfect.
Am ajuns. Am ajuns. Puh. Hai să vedem cum e cu cazarea și dacă sunt camere pe ora asta, că e foarte devreme. E 11 și un sfert. Wow. Oh, scol de intercom. Asta că ne deschide. Da. Hai să vedem. Mergem cu liftul? Hai pe scări, lasă liftul. Mai sus? Deci e prima oară, cred că văd o recepție care e la etajurile la etajele superioare. Ia să vedem. Hello. Reservation through booking. Ok. Vorbește nimeni engleză. Someone's coming? Ok. Hai că e frumos aici. Cel puțin holul. Bă, dar să nu vină nimeni la recepție. Of. Da, numai peste o oră aproximativ o să pot să mă cazez, să iau bagajele de la motor și aștept să mă poate servi cu o cafea în lobby. Me gusta. Aici am lăsat motorul. Ia uite-l. Frumos. Bătrânica mea. Bătrânica. Asta e camera. Ia să vedem, trebuie să băgăm cartela aici. Puf. Ce l-au pornit? Aerul. Aici avem un dulap. Acum deja am pus eu bagajele. Am așteptat puțin după camera. Oh, ce frumos e la baie. Deci cred că e prima oară când văd scaunel la baie. Toaleta. Din nou cabină de duș. Superb. Vezi, dragilor. Și patul. Foarte luminos, spațios. 2 persoane. Un birou aici. Televizor. Și cam asta e camera. Ăsta e turul camerei. Micuță. Curată. Toate corespunzătoare. Mă întind puțin. Și după aceea o luăm la pas. Îmi spune tanti de la recepție că ar fi undeva la 20-25 de minute de mers pe jos până în centru. Eu m-am uitat până în locul unde trebuie să ajungem la fabrica lui Oskar Schindler. Avem cam 1 oră și 5 minute, deci 4 km jumate pe acolo. Hai, ne auzim de pe drum. Și am plecat de la hotel polonez. Hai să mâncăm ceva bun. Am văzut pe Google Maps un restaurant vietnamez. Cred că 4,9 avea ca review. Hai să încercăm. Deci am ajuns în centru. În piață. Foarte mișto aici. Ia, fii atent. Și am văzut aici un monument. Hai să vedem ce e. E un cap, uite. Ia uite-l. Și acolo în spate e un târg. Deci că e târgul de Crăciun, doar că e vară. Băi, și miroase mâncare. Uai! Băi, aștept să ajung la restaurant. Și că pe aici tot în față încă un pic. Deci toate terasele astea, sigur, și servesc o bere. Dar întâi mergem să mâncăm și pe aia vedem cât timp ne mai rămâne până începe turul. Vedem apoi ce facem, da? Ia uite ce frumos e. Ia uite ce frumos e. Da, întâi trebuie să mâncăm, că roade stomacul, avem bătăi de linguri. Place. Chiar sunt impresionat de Cracovia până acum.
Pe străduțe așa poți să zici că seamănă foarte mult cu Timișoara. Ia uite. Ce stil, ce clădire au. Arată foarte fain. Centru extrem de mare, uite ce deschidere e încolo. Uuu! Acum văd, ia uite. Uite. Porumbel. Foarte fain. Ar fi plăcut să stau mai mult pe aici, să pot să descoper mâncare locală, locuri. Uite, stau să fac poze aici, în piața asta. Statui. Mă plimb pe pietrișul ăsta. Frumos. Dar toate ca toate, hai să rezolvăm bătăile de linguri. Doamne, ce am văzut aici, ia fiți atenți. Fiți atenți. Nu mai gata, merge să mâncăm mâncare, că nu se mai poate. Nu se mai poate, mirosurile de aici. Bine, și aglomerația. Am auzit deja 5 limbi diferite. Efectiv stau la rând să trec de pe trotuar pe pietonala asta și nu e loc. Efectiv nu e loc. Uite. Super multă lume. Super multă lume. Și toată lumea se înghesuie la umbră, logic. Pe partea unde e soare e liber. Au o arhitectură foarte frumoasă. Ia uitați pe lângă ce trec. Frumos. Și acum se aude și muzica, ia să vedem. E un peisaj. Aici e o biserică. Aici, în partea asta, alte o statuie. Deci trebuia să petrec vreo 2-3 zile aici. Nu doar o zi. Uite, doamnele astea cântă aici. Dar noi mergem mai departe. Ne ce mai găsim aici? E ceva renovat. Zidul ăsta nu, dar urmează acum. Merg pe stradă, că n-am loc pe trotuar. Deci nu am loc pe trotuar. Uite ce e renovat. Frumos, îmi place până acum orașul. Chiar trebuie să mai revin aici. Magda, ia zi, City Break? Salutare, suflet cald! Tocmai ce am ajuns acasă după o zi lungă petrecută cu task-uri prin oraș și cu o experiență foarte drăguță la Goat by Daniel Cafeluța. Astăzi am testat matcha și dacă până acum eram sigură că nu-i ceva ce aș vrea să mai gust vreodată după ce am băut prima oară în Cluj, matcha asta cu căpșuni este, nu știu de ce, din cum o prepară, dar este altceva. E cremoasă așa, toată licoarea, efectiv m-a vrăjit. Și vreau ca să mergem să bem împreună câte un matcha cu următoarea ocazie, să-ți transmit gânduri bune și vibe-uri bune în cănuță. Deci nu știu cum să vă zic, oamenii ăștia au și castele aici în Cracovia. Poftim. Poftim pe lângă ce trec. Na. Ia uite. Nu mai, aici trebuie să facem un plan să revenim să vizităm. Clar. Uitați cum se numesc la ei. Kiertoșcolaci. Chimney Cake Bakery. Ma. Mi-e foame de mor. Mă mai satur peste ce dau. Ia uite. Uite cum arată totul pe aici. Me gusta. Ia uite. Hai să nu rup gâtul. Pe piatra asta cubică. Foarte frumos. Deci arhitectură nota țuț. Deci nu eram pregătit să văd cât de bine arată podul ăsta. Ia fiți atenți. Fiți atenți aici. Spectacol arhitectural, jur. Și că oamenii ăștia s-au suit efectiv aici. Stau agățați. E incredibil.
Să mergem pe partea asta, că pe dincolo merg bicicliștii. Efectiv, sunt suspendați în aer. Hai că acum trecem pe lângă ei. Wow! Acum trecem râul Vistula. Uite-l pe ăsta. Uite-l pe domnul ăsta. Măi, omule, măi. Dă-te mă jos de acolo, măi. Hai să-l vezi și pe ăsta. Ia fi atent. Dai maestru. Maestru acrobațiilor. Ia uite-l. Furinelul. Noi nu furăm, Tibi, dragă. De la lacăte, bărcuțe care să te plimbe pe râu, până la poduri, care mai frumoase. Altul care face acrobație aici, uite. Nu, serios, chiar m-a impresionat. Toți numai acrobați pe podul ăsta, uite. Ăsta e cu mingea. Ăsta la ce face? La bări. Frumos. Foarte frumos. Și temperatura ideală, sincer. Mai e mai în depărtare acolo un pod. Ăștia fac acrobații cu scaune, ia fi atent. Să-l vedeți și pe al doilea. Ia. Uite. Un scaun și alt scaun. Foarte mișto. Hai că mai avem puțin până la restaurant. Să nu uităm de ce avem bătăi de linguri în stomac. Chiar merită o zi întreagă numai să te plimbi pe aici, efectiv. Să te plimbi, să faci poze, să te relaxezi. Și am ajuns și la restaurant. Hai să vedem cum e înăuntru. Little Saigon. Așa arată din față. Are 4,9 din 600, peste 600 de review-uri. Asta e meniul. Faceți voi un print screen și vă uitați. Deci o să-mi iau, cred că ăsta, grill mixed cu porc, învelit în ceva frunze de piper și bun bohue, o supă de noodles. Și trebuie să încerc neapărat cafeaua asta. Cafea cu lapte de cocos și lapte condensat. Hai să vedem. Așa arată aperitivul. Hai să stângi gustare. Hai să vedem de ce e salata asta. Ceva ușor murat. Niște chifteluțe de porc. Ia să. E fierbinte. Fierbinte tare. Salata asta e foarte interesantă. Și chiftelele. Sunt foarte bune. După ce încep să simți aromele, am ceva ierburi. Diferit de ce am mai mâncat până acum. Foarte bun. Deci a venit Dita mai ligheanul. Uite cât e mâna mea. Uite cât e ăsta. Oh my god. Și arde foarte tare. Da gust acum. Până îți dau drumul la filmare, am gustat singurul ardei din farfurie. Arde. Yes.
Vai cât e de aromată. Are și o tonă de noodles. Zici că spaghete, efectiv. Ăștia o să-i mâncăm cu bețele. Le-am mai sorbit un pic de zeamă. Zeama e nota 10. Vai, ce aromată își pune. Hai să vedem noodles. Ăștia par foarte plain așa, dacă nu ieși cu carne sau cu ceapă. Hai să-i luăm cu carne. Ce bun e porcul. Da. Nu degeaba are 4,9 rating. Viermenii, ceapa, verdeața. Geniale sunt unul. Îți văd dacă poți termin tot. Are și vita. Wow. Vita are gust de vita. Mi-aduci cafeaua. Dulce. Are laptele condensat. Vai, da, e gheață așa, e gheață mărunțită în ea. Vai, cât de bună. Și intensă ca un Dalgona Coffee. Așa arată. Nota 5. 5 din 5 stele aici, maxim. Nu pot să dau mai puțin. Extraordinar de bun. Deci atât de bun a fost. Am mâncat tot. Tot. Bă, o picătură n-a mai rămas. Acum pot să-i răspund la mama când mă întreabă: hai, mama, ai mâncat și tu o zeamă caldă? Am mâncat un vailin de zeamă caldă. A fost foarte bună. Deci, a fost pita lui Dumnezeu. Deci nu degeaba are 4,9 ca și review. Deși nu e de 4,9, e de 6, cel puțin din 5 stele. Nu, chiar e maxim, pe bune. Deci chiar a fost super bun. Și aperitivul, și supa, cafeaua, cu cocos. Da, hai să mergem spre fabrica lui Schindler, unde o să începem ghidul. Nu v-am zis de preț. Per total au fost 98 de sloți. Ce adunătură de mașini sunt făcute aici. Hai să mergem. 98 de sloți în total. Da. Preț de oarecum centru Cracovii. Dar extraordinar de bun. Recomand. Am ajuns un pic mai repede. Asta este clădirea în care a fost fabrica lui Schindler și care astăzi este muzeu și uitați cât este coada de intrare. Cam în 20 de minute ne-a spus ghidul că o să intrăm și noi, după care vom face turul ghetoului unde locuiau evrei. Este foarte mare fabrica. Adică foarte lungă. Ia uite. Începe de aici. Pac, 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 pac.
și se încheie tocmai acolo. Vedem cum va fi înăuntru. Și acum începem ghidul oficial. Turul oficial cu ghid, am vrut să zic. Pe aici intrarea. Astea sunt fotografii de la anexarea Austriei de către naziști. Deci fabrica lui Schindler a fost fabricată în 1937. Asta este o imagine veche a Cracoviei. Iar fabrica lui Schindler, unde ne aflăm acum, ar trebui să fie undeva aici. Dar ea încă nu era fabricată pentru că această fotografie e făcută acum 100 de ani. Polonezii erau pregătiți pentru invadarea de către nemți. Nu le era frică pentru că știau că au o armată puternică. Sau ce puțin asta le spuneau generalilor, dar se pare că realitatea a fost alta. Aici vedem fotografii care s-au realizat în vara lui 1939 până în 31 august, zi care avea să fie ultima zi a lor de libertate. Aici putem să vedem artefacte originale chiar din vremea celui de-al doilea război mondial. Mini-tank. Tocmai am aflat că acest tank a fost un tank de recunoaștere al polonezilor, încăpeau doar 2 persoane în el. Aceasta este o copie și mai târziu a devenit cumva o ilustrație a pierderii războiului, pierderii țării. Acest tip de tank, tânculeț. Ceea ce vedem cu albastru este invazia Armatei Roșie. Armatei Roșii, adică a rușilor. Și încă suntem în anul 1939. Cam așa arată. Ce este cu roșu este invadat de naziști, ce este cu albastru este invadat de ruși. Iar harta este harta din 1939 a Poloniei, iar partea de nord, care acum face parte din Lituania, iar Lvivul din sud al Ucrainei. Așa era divizată. Și aici putem să vedem o reconstrucție a tramvaielor, cum arătau pe vremea aia. Dar din păcate evreii nu aveau voie să se suie în ele. Era scris pe laterala vagoanelor că evreii nu au voie să se îmbarce în ele. În noiembrie 1939, naziștii au arestat 183 de profesori, dar mai târziu le-au dat drumul, i-au eliberat doar pe cei care nu erau evrei. Aici au reconstruit cum ar veni o sală de curs să comemoreze acest lucru. I-au arestat că nu le-au dat voie să dea drumul la universitate. Pentru că naziștii își doreau oameni needucați și forță de muncă ieftină. Inclusiv Grecia de pe jos au făcut-o în formă de svastică. Incredibil. O grămadă de fotografii. Uite, de când a început construcția fabricii în 42, la adresa strada Lipova, numărul 4. Ce mai putem vedea aici? O emblemă unuia dintre teatrele, cinemaurile naziste. Aici putem să vedem o copie a unui poster în care erau efectiv listate persoanele care urmau să fie executate. Unele dintre ele, nu-mi dau seama după cum scrie, dar unele dintre ele
Înseamnă că au fost deja executate și unele urmează. Din fericire, semnul ăsta noi îl mai vedem doar pe aparatele de curent din fața blocurilor sau a casei. Doamne ajută! Acesta era Oskar Schindler în 1942. In the glass case, you will find money from that time. You will find coupons, different colors for different. Arăta mai devreme tramvaiul, reconstrucție. Așa arăta, aproximativ. O reconstrucție a gării, dar de data asta cu denumiri în nemțește. Giving the golden watch to the million worker sent to the third. Străzi din ghetoul evreiesc. Asta este camera care a fost construită în fabrică ulterior, adică prin anii 50, dar în film, în lista lui Schindler, această cameră este de fapt biroul lui Schindler. Dar doar în film. Nu a fost în realitate, pentru că în realitate nu a existat. Nu era construită această cameră. Cam asta ar însemna reconstrucția ghetoului în martie 1941. Bineînțeles, locul unde au fost mutați, fără drept de apel, toți evreii din Cracovia. Ghetoul a fost înconjurat de către acest fel de zid și nimeni nu avea voie să-l treacă. Aceasta este harta ghetoului. Cum erau repartizați în ghetou pe vârste și pe sex. Și că primeau pe zi doar 300 de calorii mâncare, aproximativ. Făceau foame. Locuiau cam 3-4 familii în aceeași casă și erau doar 300 de case în ghetou. Nici măcar nu aveau toaletă în casele unde locuiau. Acesta este Tadeusz Pankiewicz. Este un farmacist care a avut o farmacie în interiorul ghetoului, iar cele două doamne din imagine sunt două poloneze care locuiau în exteriorul ghetoului. Asta era biroul secretarului Schindler. Aici putem să vedem un obiect care chiar a fost fabricat în această fabrică. Fabrica de email a lui Oskar Schindler. Aici sunt numele tuturor persoanelor pe care Oskar Schindler a reușit să le salveze. Aproximativ 1200. Și ăsta este biroul real care a fost al lui Oskar Schindler. Așa arăta. Și arăta biroul lui. El a reușit să-i salveze pe toți cei care au lucrat la el în fabrică și a trebuit să-și dea toți banii ca și mită pentru ofițerii SS, să-i lase să-l lase să plece cu toți oamenii. Deci am înțeles, a refugiat, a fost prin America de Sud și în 1974 a murit în Ierusalim. Asta e reconstrucția unui bunker. Vedem o grămadă de obiecte naziste. Telefon, cască, machine gun, tun, o grămadă de alte arme. Asta este o reconstrucție a unui subsol unde câțiva evrei au fost ascunși sau s-au ascuns singuri aproximativ 2 ani, care au stat în ghetou până la terminarea războiului. Incredibil. Obiecte din ultimul Crăciun sub ocupație nazistă în Polonia.
the war, you will see that the bridges were blown up by the German army who just wanted to stop the Soviets on the other side of the river, and accidentally. Ce jucării aveau de Crăciun. Păi, dracu, mă. Uite-te-le. Îl aveau pe mustăciosul ăsta. Tu-te în gură. Ianuarie 1945. Vorba aia, au scăpat de dracu, au dat de tasul. Nu erau foarte bucuroși. Adică erau bucuroși că au scăpat de nemți, de naziști, dar au dat de un alt dictator. De Stalin. Aici este o secțiune foarte interesantă, echivalentul unui tunel. Pământul e făcut să poți să calci pe el neechilibrat și ai podeaua. Foarte frumos au transformat această perioadă prin acest tunel. Toate pozele de aici sunt cu persoane pe care Oskar Schindler le-a salvat și care au trăit. Nu sunt fotografii cu toți pe cei pe care el i-a salvat, din păcate, dar toți care sunt aici au putut trăi. Doamna aceasta a împlinit 93 de ani anul acesta. Cu ajutorul ei a fost realizat și filmul Lista lui Schindler și ea apare în film. Este cea care îi oferă un tort lui Oskar Schindler. Și aici este Oskar Schindler. Și este îngropat la Ierusalim. Aici sunt persoane pe care el le-a salvat, care i-au vizitat mormântul din Ierusalim în 2007. Și ăsta a fost turul fabricii lui Schindler. Aici o mașinărie care cel mai probabil a fost folosită. Facă pinuri. Acum o să mergem cu ghidul în ghetoul evreilor să vedem ce a mai rămas în picioare de acolo și ce vă pot arăta. Aici e o parte din zidul care făcea legătura dintre orașul Cracovia și ghetoul evreiesc. O parte din zidul care a mai rămas. Și ce este ușor amuzant este că lângă este un salon de tatuaje. Aceasta este singura sinagogă care a existat în ghetoul unde locuiau evreii. În perioada comunismului a rămas clădirea abandonată, dar după comunism, după 89, a fost cumpărată de cineva și acum este o galerie de artă, dar am înțeles că nu este încă deschisă publicului. Nu ai spune că clădirea asta a fost un spital. Cel puțin nu în ziua de azi. Pare o clădire normală. Dar ăsta a fost singurul spital din ghetoul unde locuiau evreii și se pare că ar fi fost cel mai bun spital, clădirea asta roz, cel mai bun spital din toată Cracovia, pentru că s-a dovedit ca cei mai buni doctori și cele mai bune asistente să fie evrei. Cine ar fi crezut? În martie 1943, tot ceea ce am văzut până acum ca parte din ghetou a fost lichidat și majoritatea evreilor, inclusiv copii, au fost omorâți. Până atunci, mulți dintre ei au fost trimiși în tabere, în campuri de muncă și în lagăre, dar cei care au rămas în martie 43, pe majoritatea i-au omorât. Cei care făceau parte din stafful medical, medici, asistente, mulți dintre ei, ne spunea ghida, că ar fi ales să înghită o travă, să moară singuri, decât să fie omorâți de către naziști. Da. Și asta era piața unde erau adunați evreii de fiecare dată când o parte din ei erau trimiși în lagărele de muncă, de exterminare, de gazare, de absolut tot. Acum, în piața aceasta este un memorial, sunt poziționate aceste scaune. Am aflat acum că aici sunt 65 de scaune și fiecare scaun reprezintă 1000 de evrei
Omorâți. Deși toate scaunele sunt cu fața încoace, unul dintre ele este cu fața încolo, către acel colț, unde cei care nu munceau sau cei care opuneau rezistență erau trimiși și acolo erau împușcați. Și câteva dintre scaune sunt îndreptate către liniile de tramvai care existau și în anii 40, iar acel tramvai, liniile acestea, duceau direct către fabrica lui Schindler. Doar că majoritatea scaunelor sunt îndreptate cu fața încoace, pentru că aici pe colț se afla farmacia de care vă spuneam și v-am arătat poze când eram în fabrica lui Schindler. Farmacie care a salvat destul de mulți dintre evrei de pe vremea aceea. Farmacie care a fost condusă de Panchievici, care era un om educat, se pare că era respectat de ofițerii cu rang înalt, naziștii, și nu prea făceau foarte multe verificări în această farmacie. Așa a reușit să salveze pe mulți dintre ei, ascunzându-se în farmacia sa. Avea și o ușă ascunsă în spate în cazul în care ofițerii SS intrau, evreii să poată fugi prin spate, dar neverificând la sânge ceea ce se întâmplă în această farmacie, a reușit să salveze, nu se știe numărul exact, dar a reușit să salveze o bună parte din aceștia. Dragilor, aș vrea să închei vlogul aici. Vă mulțumesc mult că v-ați uitat. Mă bucur dacă ați învățat ceva nou, dacă ați simțit emoția prin ceea ce v-am transmis, informațiile pe care am reușit să vi le ofer. Bineînțeles, nu sunt toate, sunt multe alte lucruri de văzut, de citit, de înțeles, dar internetul este la liber, puteți să căutați. Chiar vă invit să veniți în aceste locuri, să simțiți atmosfera de aici, să aflați și să vedeți cu ochii voștri ceea ce se află aici. Mâine o să fie o nouă zi, o să plec din Polonia, mă reîntorc în Slovacia, dar mai multe povestim de pe drum. Nu uitați, viața e frumoasă. V-am pupat! Puteam eu să închid vlogul fără să mănânc așa ceva. Pita lui Dumnezeu. Hai să mergem. Asta e, vă fac poftă. Mergeți și mâncați ceva bun. Dați și un share acolo. Și un like și un comentariu. Nu, ce bună. Hai, v-am pupat. Vef! Vefe mantra ce-o portăm mereu într-o lume haotică sunt un zeu. Caut disconfort să-mi simt pielea vie, aventură nesfârșită, o poveste târzie. Viața e frumoasă, dar plină de urcușuri, lumină și umbre. Prin